Doamne, te rog să ai milă de noi în vremea asta. Mă doare sufletul, pentru că în adunările noastre sunt atât de mulți oameni împietriți. Mereu se uită înapoi, mereu regretă, mereu nu cred tot ce spune Dumnezeu. Cred jumătăți de adevăr, 80%, 90%. Își predau aproape total viața Domnului, dar ceva mai lasă și pentru lume și pentru ei. Și toți aceștia sunt oameni împietriți, blocați. Nu te cunosc în seara asta. Dar Duhul Sfânt este aici și îmi spune în sufletul meu că sunt aici persoane care nu mai au niciun chef de pocăință, care nu mai au nicio poftă să meargă înainte, care nu mai au nicio pasiune pentru Dumnezeu, nu mai au nicio pasiune pentru rugăciune, pentru post, pentru citirea Bibliei, pentru mersul la biserică. Au ieșit din lume, v-ați botezat. O vreme l-ați iubit pe Dumnezeu cu toată inima voastră, că dacă vă cerea atunci Dumnezeu să muriți pentru El, ar fi murit în 5 minute. Acum de ani buni de zile nu te mai interesează, nu mai poți, nu-ți mai dorești nimic. Ești un pocăit plictisit, blocat. Și adunările noastre sunt pline de asemenea oameni. Asta e priveliștea din Sodoma. Sodoma ne-a influențat pe noi și copiii noștri. Iubirea lumii ne-a prins. Am început să iubim banii din ce în ce mai mult și inima noastră s-a împietrit. Am ajuns să ne străpungem pe noi și copiii noștri cu o mulțime de chinuri. Și noi suntem nevasta lui Lot, blocați. Am ajuns să iubim funcțiile în biserică mai mult decât rugăciunea și smerenia. Am ajuns să iubim de a fi văzuți mai mult decât anonimatul. Am ajuns să dăm în stânga și în dreapta bani și donații la vedere, cu camere de filmat pe noi, așteptând chitanțe și osanale de la pastori și predicatori și conducători. Am uitat că milostenia se face în ascuns. Da! Am uitat că rugăciunile adevărate se fac în ascuns. Da! Am uitat că posturile de care mulți își umflă gâturile spunând: am postit 3 zile, am postit 15 zile, am făcut asta, am fost în jertfă. Noi suntem în jertfă, voi? Dacă postești, postește în ascuns, nu fă reclamă. În ziua aia zâmbește, fii vesel încât nici să nu trădeze nimeni că tu ești în post. Fă-te că plouă, fă ce vrei, dar nimeni să-și dă seama. Fă o milostenie încât să nu simtă nimeni că tu faci așa ceva. Fă-o des, ca să nu-ți mai aduci aminte niciodată de ea. Să te încurci, să spui: nu știu. Am întâlnit un om de genul ăsta săptămânile trecute. Și când a spus cineva: știi că mi-ai făcut acum 20 de ani și nu mai știu nici dacă mă tai în două, pentru că am uitat total. Ăștia sunt oamenii care trăiesc în ascuns pentru Dumnezeu. Azi suntem cu toții cu pieptul scos, vrem aplauze, există competiție între noi, între predicatori, între cântăreți, între biserici, între proroci, între religii. Să zic mai departe, spuneți? Să zic mai departe? Pot să zic mai departe? Am ieșit, dar nu până la capăt. Mi-am oprit și din cauza asemenea gândiri lumești, uitând ce a spus Ioan din partea Duhului Sfânt: nu iubiți lumea, nu iubiți gândirea și filozofia lumească în aplauze, nu iubiți aprecierile, nu le căutați cu lumânarea. Nu te duce după aia să spui dacă tu n-ai predicat că a fost dezastru acolo. Nu te duce spunând: de-aia nu au fost cântări că tu n-ai fost. Asta înseamnă că iubești lumea. Asta e un lucru din lume, nu din lumea lui Dumnezeu. Și cine iubește lumea și lucrurile din lume, dragostea Tatălui nu este în el.
Și te miri că ne dezbinăm? Te miri că ne împărțim? Te miri că într-un orășel 700 de biserici? Să mă mir eu că mă sună cineva, nu vrei să vii la noi în țară vineri seara? Dar frate Gabi, avem o problemă. Care e asta? Nu știm unde să facem întâlnirea. De-o facem la noi? Aia nu vin. Aia vin tot penticostali. De-o facem la ei, nu vin ai noștri. Fraților, să mai vorbesc? Și atunci ne-am hotărât, rămân bulversat. Adică ei mă roagă pe mine să fac o seară în plus de efort decât programarea mea. Eu zic da, că iubesc pe Dumnezeu și oamenii, și ei spun că au o problemă. Îmi venea să iau Biblia să mă bat cu ea în cap, dar pe telefon aș fi vrut pe el să-l bat în cap. Și am găsit soluția care? Să facem într-o sală neutră, să poată să vină șăia, să se întâlnească ei berbeci acolo împreună și să creadă că ei aparțin lui Dumnezeu, că ei sunt mari lideri, că ei sunt mari pastori, că ei sunt mari conducători și ei cred că acolo ne-a adunat Dumnezeu să facă semne și minuni. Și vine Gabi Zăgrean, și vine Toflea, și vine X, și vine Y, și apoi ce face Dumnezeu bucurii, să știe alalți că noi suntem puterea, că noi suntem aia unde revarsă Dumnezeu har, și să roagă de ele să umflă venele, dar venele lor sunt pline de venin și nu de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. În această seară vă spun că există o categorie de oameni ieșiți, dar care s-au întors înapoi spre Sodoma, care s-au întors înapoi spre obiceiuri, care s-au întors înapoi spre mentalități lumești, care s-au întors la șaradă, care s-au întors la scenă, care s-au întors la propagandă, care au ieșit din lume, dar vor să fie artiști în biserică, care au lepădat lumea, dar vor să fie ridicați în funcții și în biserici, ca să fie ei cineva. Uitați! Stâlpi de sare, oameni blocați și încremeniți, care n-au în ei Duhul lui Dumnezeu. Este nevoie de un miracol azi la Șiria. Cel care poate despletri inimile este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Cel care poate zdrobi mândrii și orgolii și ne poate aduce cu picioarele pe pământ este Cel care ține în mână toate lucrurile, și acesta este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Să spunem toată lumea la adunarea amin. Să spunem toată adunarea amin. Să spunem toată adunarea amin. Unde te găsești? Stând pe scaun aici, m-am gândit că până la urmă și Lot și fetele lui, care s-au dus până la capăt, au rămas și ei cu multe sechele pe ei. Nici nu mai știu care suntem întregi aici în seara asta. Pentru că Lot accepte să fie îmbătat după aia și fetele lui comut un incest. Mă întreb care suntem sănătoși aici în seara asta. Iisus Hristos vine pe norii cerului. Iisus Hristos vine. Îmi tremură inima în mine în seara asta și mă întreb dacă plec. Weekendul trecut eram undeva lângă Graz și pe la 3 noaptea Dumnezeu care ține fulgerele a fulgerat odată atât de tare în viața mea. Am crescut la țară, știu ce e un fulger, un tunet. Atât de tare a trăznit la câțiva zeci de metri de casă într-o transformator electric, încât eu din somn eram adormit, eram foarte obosit. Am sărit direct în șezut așa deodată, dar într-o secundă, și am strigat: "O, Doamne!" Am tras aerul în piept și am zis, m-am lăsat înapoi pe spate, m-am uitat pe geam, am văzut în continuare, n-am mai adormit un timp. Dar atunci am zis și mi-am adus aminte de cuvântul lui Iisus, cum iese un fulger de la capăt pământului la celălalt câteva secunde. Așa va fi când va veni Fiul omului în slavă. M-am așezat în pat și am zis: Doamne, dacă în urmă cu câteva minute era răpirea în locul fulgerului, cum m-am culcat eu aseară, cum e sufletul meu, cum e viața mea, cum sunt relațiile mele de familie, relațiile mele cu frații din biserică, plecam